aici, la Sărmaș. Stimați spectatori, este unul dintre cei mai carismatici interpreți ai cântecului popular. Își adaptează întotdeauna cântecele la diferite situații. Cum de fapt dumneavoastră o să observați, cred că le va adapta și la această frumoasă sărbătoare a dumneavoastră. Eu l-am cunoscut mai de mult, l-am cunoscut la festivalul Miorița, în momentul când acesta nu s-a mai ținut la Toplița și s-a ținut două ediții la Billboard, unde a câștigat, bineînțeles, marele premiu de acolo. El este singurul cântăreț sau printre puținii care iubesc foarte mult atât animalele domestice din gospodăriile populației, dar în cântecele sale amintește și de lup, de urși, de câini, nu mai vorbesc de capre, meluțe, ieduțe și alte vietăți. Dacă este carismatic, doresc să-i fac o surpriză în această succintă prezentare, combinând câteva texte din cântecele sale. Am băut lapte de mic, m-am făcut flăcău voinic, am suc de la țâța vacii, lasă-mă lenuță ca să te muși de buzuță, că mulți ani mi-ai fost drăguță. Nu mai zic de cunoscutul cântec, că noaptea nunții nu îndrăzneam să scot măcar o vorbă, dar tare mult mi-aș fi dorit să bag un lemn în sobă. Nici acela nu se știe, des beteac bea o răchie și de-i Dunărea mai mare mai beau vreo două pahare. Sfântă-i slana, bună-i ceapa, dar pălinca-i lea cu nos, nu știu pentru ce-o fi apa, că așa beteag n-am fost. A venit la Sărmaș Costel Popa! Doi, doi. O să stau în față, stați neșiți că va fi bine. Nu vă faceți griji pentru mine? Hai că facem să fie bine. Dacă nu, mă duc aici mai sus, pe deal. Îmi place să fiu aici între oameni. Mai dați o săr din înaltă și apoi nu mai face. Înaltă. Așa, că vei bine. Domnul Vasile Gotea, mulțumesc ca de fiecare dată pentru frumoasele cuvinte. Sincer, încercam să fac o poză aici cu acești frumoși colegi ai mei și îmi venea să zâmbesc, pentru că ați cules ce-a fost mai frumos despre mine, nici că să putea mai bine. Mulțumesc și mă înclin în fața dumneavoastră. Domnul Vasile Gotea ne cunoaște de mulți ani, așa cum spunea dânsul, de la festivalul Miorița. Acum de curând am avut plăcerea de a mă prezenta din nou la aici aproape de dumneavoastră, la Subcetate. Și mă bucur că ne revedem, să trăiți, domnul Vasile. Îl salut încă o dată pe domnul Nicu, domnul inginer de sunet, cu care ne-am întâlnit și la Subcetate și la Toplița. Vă mulțumesc și va fi bine pentru toată lumea. Îi salut pe colegii mei de aici din spate care se pozează, pe toți. Îi îmbrățișez cu drag și cu toată prietenia mea. Să știți că acum am permis să vorbesc, că sunt ultimul, așa că îmi dați voie. Acum 3 ani de zile am avut bucuria de a participa pentru prima dată la o preselecție la Radio România, acolo unde pot să spun că e destul de greu de ajuns, și îmi duce cântecul de pe Valea Târnavelor din Mediaș, de acolo de unde vin eu, județul Sibiu, la București, și printre cei care m-au jurizat și m-au înjurat în juriu, pot să spun că a fost și domnul Cătălin Maximiuc și mulțumesc că mi-a dat un da. De asemenea, vreau să o îmbrățișez cu toată prietenia și pe doamna Mariana Verman și să-i mulțumesc pentru că mi-a dat, ca să zic așa, șansa de a participa și în emisiunile dânse la Radio România. Și după acești 3 ani, anul ăsta, în sfârșit, după pandemie și după atâtea vremuri, am avut parte și de a înregistra aceste cântece. Bineînțeles, le-am tot cântat, dumneavoastră știți, de ani de zile le-ați văzut pe la televizor. În ultimul timp am abordat puțin alte cântece specifice nouă românilor, specifice țăranului român, și dacă astăzi, de exemplu, ne aflăm la Ziua Recoltei, unde văd că ați venit cu toții, cu tot ce aveți mai frumos,
acasă. Ați venit cu ce văd acolo, cu oi, cu capre, cu vaci, cu cai, cu câini, cu toate animalele, așa cum spunea domnul Vasile. Și să știți că eu cânt despre aceste animale, deoarece îmi sunt dragi, pentru că și eu, ca și dumneavoastră, mă trag de la țară. Pentru că de unde vin toți domnii? De la țară, nu? Să trăim. De asemenea, Cristi, nu ne grăbim că soarele încă e pe cer. Eu am stat și am așteptat acum să mai aștepte și alții după mine, că așa e frumos. Vreau să știți că de aici, de la dumneavoastră, de la Sărmaș, am un prieten foarte bun și foarte fain și dumneavoastră știți, pe domnul Ioan Cristian Țăran, și vreau să-i mulțumesc pentru că de fiecare dată îmi face loc și mie printre prietenii lui pe acolo, pe unde se poate. Și datorită lui, și datorită domnului primar, și datorită domnului viceprimar, astăzi am venit să vă cânt ce am eu mai fain și mai bun pe suflet. De asemenea, înainte de a începe să cânt, să știți că există aici două domnișoare, sau mai sunt aici, Dumitrița și Maria. Uite-le, haideți aici, fetele. Haideți aici, nu vă rușinați. Pe aceste minunate fete le-am întâlnit la Subcetate. Și când mi-au zis cu ce se ocupă, am rămas așa puțin blocat, pentru că în ziua de azi să fie așa fată și frumoasă și elegantă și să te mai ocupi și cu creșterea animalelor, e ceva. Așadar, vreau să vă prezint cele mai frumoase crescătoare de vaci din Subcetate. Aici avem pe Dumitrița și aici avem pe Maria. Zic bine? Aplauze pentru fete, vă rog! Și primul cântec zice așa cum zicea domnul Vasile: mu, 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 i-am luat și vaci, amu, ni. Și cu fetele astea vreau să cânte cu mine. Hai să cântăm! Doamne ajută! Mai dați puțin de fel, știți dumneavoastră, domnul Nicu. O salut și pe Livia Harpa, colega și prietena mea dragă. No, hai să cântăm! Hey, ha, ho! Așa. Am băut lapte de mic și-am crescut plecău voinic. Am sunt de la țâța vacii, până mici mi-au rămas mătragi. Mu, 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 mi-am luat și vacea, mu. Văcuță după văcuță, mi-am făcut ciur de drăguță. Mu, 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 mi-am luat și vacea, mu, și mi-am făcut ciurda mea, să beau lapte cât o-i vrem. Îi dădeam cu mâna mea, din palmă apă să bea, cu limba mă scărchina, era aspră și-mi plăcea. Mu, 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 mi-am luat și vacea, mu, văcuță după văcuță, mi-am făcut ciur de drăguță, mu. Opa, că mai avem aici pe cineva. Cum te cheamă? Robert. Și aici? Vaci vățate am crescut, grajduri multe mi-am făcut, pășune am cumpărat, tot ce s-o vândut din sac. Mu, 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 mi-am luat și vacea, mu. Am luat și vacea, mu, văcuță după văcuță, mi-am făcut ciur de drăguță. Să duc la Subcetate, eh? Și partea stângă, cea mai micuță, colega noastră, Cristina. Ia-ți. Am vândut brânză și caș, pe la domn, pe la oraș, pele mea și carne crudă, să facă ciorbă de burtă. Mu, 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 mi-am luat și vacea, mu, văcuță după văcuță, mi-am făcut ciur de drăguță. Mu, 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 mi-am luat și vacea,
și mi-a făcut ciurda mea. Să beau lapte cu coșe. Mu, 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 mu. Eu nu aș va cea, mu. Băcuță după băcuță. Mi-am făcut ciurda drăguță. Mu, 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 mu. Mi-am luat și vacea, mu. Și mi-a făcut ciurda mea. Să beau bere cu toi. Mulțumim, fain! Aici, în dreapta, l-am auzit pe Cătălin, colegul nostru, că zicea că de unde vine mirosul ăsta? Păi știți, mirosurile bune vin întotdeauna de la mici și de la bere. Eu de ani n-am vrut să stau pe scenă, fetelor, plecați așa fără să vă dau voie. Deci vă mulțumesc, vă mulțumesc și vă felicit pentru că sunteți ambițioase și harnice. Băieți sau domnilor, aveți grijă de ele, să trăiască fetele. Bravo, mulțumesc! Mulțumesc și restul tuturor celorlalți copilași. În continuare, următorul cântec zice așa: o ieluță și un ieduț le-am crescut de Niculuț. Pentru toți ciobanii de la Sărmaș, să trăiască! Și pentru prietenul nostru care s-a mai liniștit o țără și mulțumim, să trăiască! O bere din partea mea după... O nieluță și-o nieduț, duru-dum-duru-duru-duru, le-am născut de Niculuț. Duru-dum-duru-duru-duru, le cântam cu fluiera. Duru-dum-duru-duru-duru, nimic nu mai trebuia. Duru-dum-duru-duru-duru, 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 zi mai zi cu fluieru. Și-am prins drag de ciobănit. Duru-dum-duru-duru-du, le cântam cu fluiera. Duru-dum-duru-duru-duru, din zon și până seara. Duru-dum-duru-duru-du, duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-du, zi mai zi cu fluierul. Aie! E, ha, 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 și-așa. Să trăiască Sărmașul! De-o fost soare, de-o fost ploi, duru-dum-duru-duru-duru, am crescut pe lângă voi. Duru-dum-duru-duru-du, le cântam cu fluiera. Duru-dum-duru-duru-duru, uite, uite, uite așa. Duru-dum-duru-duru-du, duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-du, mai să cu fluierul. Cristina, i-auzi! Stâna și bătătura, duru-dum-duru-duru-duru, oile și băcița, duru-dum-duru-duru-duru, ele mi-s averea mea, de ea când cu fluiera. Duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-du, zi mai zi cu fluierul. Duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-duru, duru-dum-duru-duru-du, zi mai zi cu... Ați înțeles ce vreau să zică, nu? Aplauze pentru Cristina! Mulțumim, mulțumim frumos! Și am mai văzut acolo încă două fete frumoase... care de azi dimineață, lăsați-le că au emoții, eu le îmbrățișez cu drag, o vin la mine și au făcut poze cu mine, uite cum au prins curaj și vreau să vă prezint și dumneavoastră, cum te numești? Sonia. Sonia! Aplauză pentru Sonia, pentru că e frumoasă și roz. Bravo, să fie sănătoasă Sonia, tu știi să cânti ceva? Nimic, nimic? Nu știi nici a... Sunt o fetiță ca un ghemotoc. Și la mama îi place că sunt frumoasă foc. Nu știu? Nu, bine. Atunci nu vreau să te mai năcăjesc. Aplauze pentru Sonia, că știe ce urmează. Și dumneavoastră știți mai bine că un domn, un prieten mi-a făcut mai devreme semnul aici cu berea. Numai eu nu vreau să încep chiar cu o bere, știi? Că la noi, acolo, ia, știți, v-ați prins ideea. Totul se începe, mai ales de dimineață, cu ceva mai strong, adică mai tare. Cu câteva grade în plus.
ca aici la dumneavoastră, la munte. Și zice așa vorba asta, că sfântă e slana, bune ceapa, da, pălinca-i leacul nostru. Nu știu pentru ce hiava, că așa beteag eu, n-am fost, apă nu știu dumneavoastră. Niciodată, să nu fiți. Să nu mai avem treabă cu COVID-ul și cu nimic altceva. Numai de bine. Hai să cântăm. Domnul Nicu, să trăiți. Respect, îmi place cum sună. Până mână cânt așa. Ardelea nu se știe, așa la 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 la. De-i beteag pe orechie, așa la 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 la. Și de-i durerea mai mare, așa la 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 la. Mai bei vreo două păhare, așa la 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 la. Sfânt-i slana bună ceapa, dar bălincălea cunosc mă. Nu știu pentru ce ochi apa, ca așa beteac n-am fost. Hei, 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 hei. Să trăiască toată lumea care joacă, care mâncă, care bea, care își petrece aici cu noi. Să știe bine. Sângele se groșe, așa la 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 la. Sărmășanu are acasă, așa la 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 la. Slană ceapă cu suroi, mă, așa la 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 la. Băbești leacuri pe la noi, mă, așa la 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 la. Sunt-i slana bună ceapa, dar bălică ea cunosc, mă. Și apa, că așa beteac, eu n-am fost, dar pe nu știu, bravo! Hai, Sonia, hai să te văd! Nu dansez, hai, așa, bravo! Încă o dată! Hai, hai, Sonia! Hai că mie mi-e frig, așa că am noroc cu tine că mă mai încăzut. Străinii când ne cotă, așa la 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 la. Vor să gustea noastră apă, așa la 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 la. Vor auzi că-i sfințită, așa la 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 la. Și de-o beau nu ne mai uită, așa la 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 la. Sunt-i strana bună ceapa, dar bălică le-a cunosc, mă. Așa-i, nu știu pentru ce ochi apa, că așa beteac n-am fost. Hei, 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 dansatoare să faci. Vrească cel mai rezistent om la apă. Sorică sau tărie, așa la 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 la. Pălincuță sau horică, așa la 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 la. Tot din prună îi făcută, așa la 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 la. Sfânt-i slana bună-i ceapa, dar bălică le-a cunosc, mă. Așa, nu știu pentru ce ochii apa, că așa vedea n-am pus, mă. Sfânt-i strana bună-i ceapa, dar bălică-lea cu nou. Așa-i, nu știu pentru ce ochii apa, că așa vedea n-am pus. Sui, ioi și voi. Mulțam, mulțam, voi. Dar pe aia cu bere o știți? Nu știu, mediu,
Ei, câte birturi ești pe drum, la tete jinasti bună, bună, și este destul, mă. Ei, pe unde m-aș duce acasă, tăte iese birtul în față și gândești că mă agață. Ei, intru-n bir să beau o beară, și-nc-o beară, și-nc-o beară, și-nc-o beară, și-nc-o beară, lume, uite casă și muiere. No, pățești. Dar voi să nu uitați că dumneavoastră sunteți oameni cum se cade, eu așa vă știu și așa vă văd și știu că dacă ați intrat odată în birt, apoi... Nu mai știți unde... știți unde să vă întoarceți, deci nu greșiți, așa că am încredere dumneavoastră. Pentru dumneavoastră, maestre, nu-mi fac nicio grijă că vă văd de azi dimineață, încă sunteți fresh, sunteți tare și rezistent. Bravo! Eu o să mă duc acasă imediat. La cine mă cheamă? La cine are niște apă de care cântam mai înainte. No, bun. Acum hai să mai schimbăm o țără treaba. Să știți că următorul cântec nu e un cântec de-al meu, e un cântec din popor, e un cântec cules, pe care cântau și țăranii și bătrânii noștri și un cântec așa care face o țăr de haz de năcaz. E un cântec mai satiric. Cântecul ăsta, să știți că am făcut și un videoclip fain, îl găsiți pe internet, pe YouTube, și zice așa, sobița de odaie. Și nu m-au lăsat oamenii ăștia de la televiziune să-l dau la televizor. Că o să zic că în videoclipul ăsta exprim cam prea mult. Așadar, îl găsiți pe internet și să vă uitați și dumneavoastră și sper să vă placă. Dumneavoastră știți și ea o sobiță? Da. E dedicată unui prieten de-a meu. Cu mare drag. Hai să ne râdem o țară. Ideal, să trăiască. Doamne ajută. Ia-o-s. Măsuraie, luai nevastă, vai ce danta n-ai eu. Măsuraie, luai nevastă, vai ce danta n-ai eu. O luai cu averea ei, sobița de odaie. O luai cu averea ei, sobița de odaie. N-auzi. În noaptea nunții nu drăzneam să scot măcar o vorbă. În noaptea nunții nu drăzneam să scot măcar o vorbă. Dar tare mult mi-aș fi dorit să bag un lemn pe sob. Dar tare mult mi-aș fi dorit să bag un lemn pe sob. Și voi așa? Acum care mă așteaptă noaptea nopții? Mai puțin. Ia-s. A doua sare, tot la fel, spune că-i fac durere. A doua sare, tot la fel, spune că-i fac durere. Că-i strig sobița ce-i-o dat, mumăsa ca bere. Îi strâng sobița ce-i-o dat, mumăsa ca veră. A treia sare n-am rezistat și-am răsturnat sobița. A treia sare n-am rezistat și-am răsturnat sobița. Și tot forțându-le pe foc, i-am defectat ușița. Și tot forțându-le pe foc, i-am defectat ușița. Pățăși! V-ați prins, că mă văd, că râdeți. N-auzi acum la casă. Dar eu de seamă ce băgam, sobița era spartă, mă! Eu de seamă ce băgam, sobița era spartă. Nu cu mult timp înaintea mea băgase altă o ceată. Nu cu mult timp înaintea mea
băgase altul ceată. Vecinii mei sunt oameni buni, nu scot în sat o vorbă. Vecinii mei de la Sărmaș, oameni cum se cade, nu scot în sat o vorbă. Mai vine și ei din când în când să bagi un lemn pe sobă. Mai vine și ei din când în când să bagi un lemn pe sobă. Dar cine i de scos în cale? Doamne, fericit am fost. Mai bine vedeam de dramă, nu să sufăr ca un prost. No. Acum să nu-l las personal. Să nu-l las personal. Așa-i cântecul, ne râdem, că așa e fain în viață să râdem. Ia să vedem ce vrea aici maestru să ne comunice din regie. Mă rog, mult din altele o mersim melodia aceea cu lupul, de cu botan după lup. Cu lupul ăla ce tămeare la stână după ăla-i. Să trăiască, cum vă numiți? Costin Marian. Pentru domnul Costin Marian facem și aia cu lupul, bine? O facem, imediat. Să trăiască, domnul Costin. Asta e Costin, să cânte mai înainte. Da. Domnul Nicu, să trăiți.